Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Bun, hai să vedem, uite, avem așa, luna și cu asul de bâte. Da? Poate să fie vorba, uite, și despre o perioadă în care tu iei decizii mari, decizii care, știu eu, țin de o situație complicată. Aici văd un rege de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este vorba despre o persoană imatură din punct de vedere emoțional și o persoană care este foarte, foarte instabilă. E cineva care nu vede lucrurile clar. E o persoană care se aruncă așa cu capul înainte, cu teamă, pe de altă parte cu un curaj, însă se aruncă așa într-un tărâm necunoscut. Mai văd de asemenea și niște vești ciudate care țin de un bărbat din viața ta. Poate pentru unii e ceva legat de o persoană foarte ușor de influențat. Pentru alții putem să discutăm și despre cineva care are niște probleme emoționale. Cavalerul de monede în plan personal, deci uite, poate să fie o perioadă în care tu iei lucrurile încet și sigur privind viața privată, privind relația de cuplu, privind o prietenie. Unii simt aici că aveți oameni buni, oameni de calitate în jurul vostru, cum ar fi persoane din familie sau prieteni. Da? Mai văd aici, bineînțeles, și un drum pe care îl ai de făcut în interes financiar sau cineva care face un drum către tine. Fie unii poate așteptați să primiți ceva, poate un pachet, poate un răspuns din punct de vedere financiar. Următorul mesaj, 6 de cupe. Uite, o bucurie pentru sufletul tău, fie legată de un copil, fie legată de o persoană mai tânără. De asemenea, tot pentru tine, în plan personal, văd aici și o conexiune cu o persoană din trecutul tău, care, bineînțeles, poate reveni. Hai să vedem. Dar eu simt aici că lucrurile se mișcă destul de bine, ca și cum se mișcă mai lent, dar cumva ai și o siguranță. Hai să vedem cavalerul de monede. Cavalerul de monede, cavalerul de spade. Marele preot, magicianul. Avem și o legătură cu zodia Taur, Gemeni, Fecioară. Vede aici pe cineva care accelerează foarte mult, este o persoană care se grăbește și este vorba și despre o persoană care are o încredere foarte mare în principiile sale de viață, în ideile sale. Este vorba despre o persoană care e foarte, foarte ageră de felul ei sau de felul lui. Mai vreau un mesaj. Regele de monede. O legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce mai văd aici e o conexiune cu o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Posibil să fie vorba despre cineva pe care tu te poți baza din punct de vedere material. Unii e posibil, da, să aveți o surpriză aici, fie în legătură cu o sumă de bani, fie în legătură cu un cadou. Uite, avem așa 4 de spade și regina de bâte. E ca și cum, uite, stai de vorbă cu cineva, analizezi ceva. Poate, uite, unii poate aveți legătură și cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Poate un cuplu din jurul tău te invită undeva anume să te relaxezi, să te simți bine. De asemenea, ce mai văd eu aici în plan personal, avem împărăteasa și 7 de bâte, o legătură cu zodia balanță, zodia taur. O femeie care e foarte sigură pe ea, o femeie care e foarte dornică să acționeze. Uite, poate să fie și o veste surpriză pe care o primești. Avem steaua, o legătură cu un vărsător. Pentru unii poate să apară aici un adevăr, da, pe care îl aflați. Sau pentru alții poate să fie vorba și despre o revelație pe care o aveți. Poate chiar un mesaj care apare pe partea asta de online. În continuare avem 6 de spade. Deci uite, ai de făcut un drum în interes profesional sau aștepți pe cineva să-ți vină în vizită. Pentru alții mai simt aici și faptul că sunteți într-o perioadă în care lucrurile
se mișcă într-o anumită direcție. Este o perioadă de tranziție. Poate pentru unii e ca și cum așteptați ceva, alții poate dați startul unui proiect. Regele de monede, din nou, a apărut aici. Mai simt eu că fie unii trebuie să faceți un drum spre o instituție financiară pentru a rezolva ceva important, fie alții dintre voi ca și cum vă îndreptați către o stabilitate mai mare din punct de vedere financiar. Zece de monede, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Ceva aici care este blocat, se pare că începe să funcționeze, da? Parcă a fost o amânare, o blocare și acum lucrurile încep să se miște. Avem o conexiune aici pe care o vei avea cu o persoană foarte încăpățânată, e o persoană foarte sigură pe ea. Mai avem și o legătură cu zodia Gemeni, că avem îndrăgostiții. Un bărbat care fie foarte pasionat de ceea ce face, fie este vorba despre un bărbat care se simte foarte mult atras de cineva anume. Pentru alții mai putem discuta din punct de vedere profesional și despre faptul că puteți să primiți o veste pozitivă, o veste bună care aduce siguranță, doar că vestea asta ține fie de pasiunea voastră, fie de pasiunea cuiva. Luna, da? Și uite, are legătură cu această situație complicată. Și avem așa, 7 de spade, 3 de monede. E cineva care se simte trădat, e cineva care se simte pus deoparte, e cineva care e agitat, din ce văd eu. Parcă e o persoană care vrea neapărat să-și mențină poziția. Sau poate să fie cineva care încearcă să răscumpere ceva, ca și cum încearcă să te liniștească. Avem pajul de spade, 5 de bâte. Văd pe cineva care e foarte curios, dar și agitat în același timp, nervos, gelos. Surpriza e lumea și cu asul de bâte. Da? Surpriza are legătură cu o victorie, fie legată de străinătate, fie este vorba despre o victorie legată de un proiect foarte drag ție. Surpriza poate avea legătură cu o închidere karmică, cu un succes în general pe care tu aici îl vei avea. Ia să vedem. Asul de spade, ce spune? 7 de monede. Surpriza are legătură cu o deblocare care ține de o așteptare. Fie o așteptare care ține de bani, fie este vorba despre o așteptare care ține de un proiect. Ceva aici e pus în așteptare, da? Și uite, că și cum n-ai nici informații. Și în legătură cu asta văd eu o hotărâre importantă. Doiul de bâte. Cineva care își face niște planuri aici, pe termen lung. Sau poate să fie o hotărâre în legătură, uite, tot așa cu doiul de bâte, cu ideea de străinătate, cu ideea de planuri pe termen lung. Deci o așteptare ia sfârșit. Eu așa văd. Lumea. Lumea a venit cu 5-ul de spade și 3 de spade. Deci, uite, se închide o perioadă de nedreptate, o perioadă de neplăcere, o perioadă de suferință din punct de vedere amoros. Da? Uite, e cineva aici care tot joacă la două capete sau cineva care tot încearcă să te convingă de un anumit lucru, cineva care tot încearcă să te ajute, să-ți fie alături. Nouă de spade. Deci cineva care se stresează foarte tare. 10 de spade. Deci surpriza, uite, are legătură cu un sfârșit. 9 de bâte. Da? Și e vorba de o persoană care nu știu, care se simte obosită. E o problemă, uite, legată de un drum sau o problemă legată de, nu știu, o luptă, poate să fie. Na, hai să vedem.
ce spune și acest tarot. Da, așa cum spuneam, deci aici e clar că lucrurile încep să se miște. Uite, avem o femeie. Poate o vestă pe care o primești de la această femeie în legătură cu o călătorie, în legătură cu o decizie importantă, poate o decizie de destin. Uite, ceva legat de niște bagaje, da? Niște pachete, bagaje, ceva de genul acesta. Bani. Și uite, ceva legat de bani, adică fie îți vin bani, fie te stabilizezi din punct de vedere material. E o vestă, uite, care poate să țină și de cineva, nu știu, care a mințit prin telefon sau cineva care a dat un telefon fără să-ți spună. Avem hartă și copilul. Și poate are legătură cu un nou tărâm, da? O nouă direcție. Pentru unii poate să fie, bineînțeles, vorba și despre o călătorie pe care o faceți undeva anume. Iar apoi avem labirintul. Deci, cineva care, știu eu, se pierde. Poate e o situație încurcată care se rezolvă. Mai vreau un mesaj totuși. Avem natură și necunoscut. Na, eu cred aici că are legătură cu o situație necunoscută, exact cum spuneam cu luna aici, deci e ceva încurcat, e ceva care nu e foarte clar și care văd eu că se rezolvă. Cam asta e surpriza. Cuiva este teamă de bani sau de abundență, da? E o teamă, da, care, uite, se închide. Mai vreau un mesaj. Avem ochelari de soare. Cineva care, știu eu, poate ascunde ceva. Și avem un mesaj de dragoste. Cineva care își exprimă iubirea, afecțiunea, cineva care se gândește la tine. Deci surpriza eu cred că are legătură cu cineva care te invită undeva. Sau, repet, o deblocare în legătură cu un drum lung sau cu ideea de străinătate. Și avem un ciocan, da? Sabotaj. Și, nu știu, o situație care se repetă, ceva care persistă și care, repet, se poate rezolva. Avem o barcă, un drum, deci ceva ce progresează, ceva ajunge la tine. Și avem paradis, fericire, expansiune. Adică, da, e ca și cum depășești un obstacol. Cam asta e surpriza și are legătură, repet, cu o decizie radicală a cuiva. E o decizie care ține de o așteptare. Să vedem ce zice și tarotul meu. Aici ce mai văd eu? Uite, o persoană vicleană, e o persoană care știe foarte bine să își obțină ceea ce își dorește, e o persoană care știe să negocieze, e foarte inteligentă și avem un noroc mare și intrigi între femei. Da? Deci e un mic mare scandal aici, e o mică mare ceartă, dar care, uite, pentru tine este norocoasă. Și avem așa, o bucurie mică și lacrimi. Da, eu cred aici că această stare de înlăcrimare, această stare de supărare se finalizează. Și avem așa, o companie plăcută, noutăți plăcute și bani puțini și supărare. Cineva care e supărat, cineva care regretă ceva ce a făcut. Dar, uite, în legătură cu aceste regrete, eu văd o bucurie mare, vești bune.
cineva care te dorește, cineva care îți dă o vestă pentru sufletul tău, cineva care te respectă, te apreciază. Și uite, avem cunoștințe noi, da? Oameni noi pe care îi poți întâlni undeva la drum. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, oglindă, adevăr, înțelepciune. E ca și cum afli un adevăr și se închide o karmă. Și are legătură, uite, cu ideea de lume, de hartă, de călătorii îndepărtate. Are legătură și cu o imagine de ansamblu asupra unor lucruri, iar apoi avem turnul. Succes, sănătate și luna. Deci un ciclu care se închide. Da? Deci surpriza are legătură cu un ciclu care se închide, cu o bucurie pentru tine, e ca și cum se face dreptate într-o situație anume. Curaj, încredere în sine, mai avem aici. Uite, văd aici o pălărie, deci e vorba de o persoană cu autoritate, cu prestigiu. Ia să vedem ce zice și oracolul meu. Și avem așa, culoarea portocaliu, bani, deci are legătură cu banii, da? Această surpriză are legătură cu banii, această închidere karmică sau poate ceva legat de încredere, da? Uite, avem un suflet pereche, îmi este dor. Avem ziua de luni, un noroc mare. O bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia vărsător, zodia pești. Iar apoi avem luna noiembrie, numărul 11, zodia scorpion, zodia săgetător, o veste despre final definitiv. Deci aici, ce văd eu, da? Poate avea legătură și cu faptul că ai parte de un noroc foarte mare, da? Și ceva se închide, ceva se finalizează într-un mod mult mai benefic față de cum ți-ai fi imaginat tu. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.